Seara bună, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim. Acum, când noaptea își aprinde luminile, așezați-vă comod, uitați de grijile zilei, priviți cerul, căci e momentul când luna ne spune povești. Dragii mei, v-ați întrebat vreodată care este rolul nostru pe acest pământ? De ce suntem aici? De ce trăim, ne bucurăm sau plângem? De ce suferim? De unde venim? Ce este moartea? Mai există oare ceva după ea? Dacă da, face și voi, fără să știți, parte, ca și eroul poveștii noastre de azi, din categoria filosofilor. Căci ei, oameni ca noi, au trecut prin viață și s-au oprit din când în când, pentru câteva minute, să mediteze, să-și pună întrebări, în încercarea de a avea cât mai multe răspunsuri la toate aceste frământări omenești. Astăzi o să vă spun povestea tragică a lui Socrate. El s-a născut în Atena, de mult, probabil în 470 înainte de Hristos. Tatăl său era cioplitor în piatră, iar mama era moașă. Interesant, unul dădea viață pietrei sau marmurei, iar celălalt era martor la miracolul nașterii omenești. Ei nu erau bogați, dar le plăcea ceea ce făceau și se simțeau utili. Iar fiul a crescut mai mult în atelierul tatălui, care îl pregătea să-i preia meșteșugul. Câteodată o însoțea și pe mama sa, mai ales în timpul nopții, când aceasta se grăbea să asiste o tânără mamă. Și stătea adesea ghemuit printre rudele care așteptau și ei cu emoție ca puiul să vină pe lume. Vorbea cu ei sau câteodată le asculta tăcut conversațiile și mai ales poveștile. Unele erau vesele, dar altele îl înspăimântau de-a dreptul, căci el vedea cu ochii minții personajele, încerca să și le imagineze sculptate sau chiar prindeau viață. Câteodată le povestea chiar părinților că peste tot pe unde merge este însoțit de cineva, un prieten. Acesta îi ține companie și îl sfătuiește și cu el se consultă dacă are o decizie de luat. Astăzi l-am numit prieten imaginar sau știu eu, poate un înger? Unul care nu l-a părăsit niciodată până la sfârșitul vieții sale. Locul în care s-a născut era la vremea respectivă un oraș-stat cunoscut pentru bogăția și puterea sa. Adeseori Atena era atacată de orașele rivale, ca Sparta, de exemplu, iar bărbații erau pregătiți să lupte pentru apărarea cetății și pentru valorile acesteia. Atena era stăpânită și orânduită după principiul democrației, în timp ce Sparta era guvernată de o oligarhie tiranică. Educația băiatului urmează, deci, legile și obiceiurile Atenei de la vremea aceea. El va învăța să scrie și să citească, un pic de muzică, puțină poezie și, tot potrivit legilor, va pleca și la războaiele pe care Atena le purta. Și-a făcut serviciu militar, a luptat în războiul Peloponez, iar camarazii chiar au fost uimiți de curajul și rezistența lui. Și reîntors acasă, omul s-a însurat și a încercat să se bucure de viață. Se spune că îi plăcea să mănânce bine, să petreacă cu prietenii și să guste adesea un vin bun. Cu timpul modul lui de viață începu să se vadă și în aspectul lui. Socrate prinde rotunjimi și la față, dar și la burtă. Prietenii chiar făceau glume pe seama lui, câteodată. Pe lângă schimbările fizice evidente, el nici nu dădea doi bani pe aspectul lui exterior. Mergea îmbrăcat cu aceeași haină, care de la atâta purtat era deja peticită. Și, de cele mai multe ori, și mirosea, fiindcă și de spălat se spăla mai rar acum. Mergea desculț pe străzile Atenei, urmărit de mirosul lui specific, dar, ciudat, și de un grup mare de tineri. Acestora nu le păsa de cum arată Socrate, ci de felul lui de a fi.
de modul în care vedea lumea, original și curios totodată. La aceasta se adăugase și faptul că faimosul oracol din Delphi recunoscuse că nu există om mai înțelept decât Socrate. Și în vremea aceea oamenii chiar credeau în zei, în profeții, în ofrande și oracole. Fiecare cetate era ocrotită de cel puțin un zeu, iar legile cetății erau pliate pe ce spuneau ei, zei nemuritori. Cine le putea contesta, deci, cuvintele? Oamenii respectau un fel de tradiție care se transmisese din gură în gură, o lege veche, strămoșească. Toți, în afară de Socrate, care încă de mic își punea și altora întrebări. Mergând pe drumurile prăfuite ale cetății, îi plăcea să stea de vorbă cu oamenii, cu toți, cu cei săraci, dar mai ales cu artizani, cu negustori, și cu politicieni sau cu înțelepții vremii. Socrate nu se credea învățător. El se mulțumea doar să pună întrebări și să găsească contradicții. Tot ce știu e că nu știu nimic, le zicea el. Și vroia să deschidă și ochii celorlalți prin aceste întrebări simple ale lui. Atena fusese pentru o vreme înfrântă de Sparta și o perioadă fusese condusă de regimul celor 30 de tirani. Apoi, regimul democratic, care o făcuse cunoscută pe Atena ca cetatea zeiței înțelepciunii, preluase din nou puterea. Dar se pare că ideile lui Socrate deranjau mai mult ca niciodată. Dacă tinerii care îl urmau puneau la îndoială zeii, regulile, înțelepciunea regimului, nu ar fi putut duce decât la distrugerea cetății. Și se hotărăsc că nu mai pot tolera această modă creată de Socrate. Îl arestează, îl judecă și, în final, cei peste 500 de aleși în mod democratic hotărăsc să-l condamne la moarte. Socrate nu se apără. Oricum, nu se consideră vinovat de niciuna dintre acuzații. Am uitat să vă spun, iată de ce l-acuzau, în final, că ar corupe tineretul, că nu crede în zeii protectori ai cetății și că ar ține seama de alte divinități. Asta referindu-se probabil la vocea interioară, cea pe care el pretindea că o ascultă încă din copilărie. După condamnare, Socrate va fi dus la închisoare, dar el nu va fi izolat de prieteni. Aceștia vor putea să-l viziteze. Mulți îi vor propune să-l ajute chiar să evadeze. Aveau bani și relații. Îl puteau scoate de acolo și ar fi putut să plece undeva, în exil, departe de Atena. Nu ar fi fost primul. Dar Socrate refuză. Cum să ignore legile cetății? Asta nu se face. El nu a făcut decât să planteze semințele modestiei și ale înțelepciunii. Și oricum, el își asumă până la capăt ideile. Acceptă că trebuie să moară chiar pentru ele dacă așa își împlinește destinul. Va părăsi oricum lumea aceasta a aparențelor, o lume falsă și coruptă. Socrate credea în nemurirea sufletului. Moartea este o eliberare, spunea el, iar cei din Atena, cetatea faimoasă a democrației, vor trebui să trăiască cu conștiința pătată, căci au condamnat la moarte un inocent. Așa că, atunci când îi se întinde cupa cu cucută, el duce o travă la gură cu o privire senină, zâmbește. El e liniștit. Socrate pare calm și fericit. Parcă privește undeva, dincolo, în lumea ideală, în care îl așteaptă ceilalți, care, ca și el, au trecut prin lume și s-au întrebat care este sensul și rostul acesteia. El nu știe încă, nu are de unde să știe, că drumul lui pe pământ nu va fi uitat. Ucenicii lui vor scrie despre el. Platon îl va prezenta și îi va consemna pentru întotdeauna cuvintele, căci Socrate nu a lăsat nicio carte, nimic scris,
doar semințele înțelepciunii despre care vorbea el, plantate cu grijă în inimile tinerilor care l-au cunoscut. Iar ei au considerat că este, așa cum afirmase oracolul, cel mai înțelept om al vremii, primul care putea fi numit filosof. Ce s-a schimbat, dragilor, astăzi, la mai mult de 2000 de ani de la moartea lui Socrate? Lumea dominată de aparențe, corupție și ipocrizie a dispărut? Oare dacă ar fi trăit în acest mileniu, cum ar fi trăit Socrate? Ar fi avut probabil un canal YouTube sau un cont de TikTok? Ar fi apărut la televizor ca sociolog, om de știință, un liber cugetător? Ar mai fi avut el atâția adepți? Poate că ar fi dus o viață de guru? Nu știm. Ar fi putut oare fi închis sau executat? Pentru ideile lui, desigur? Sau l-ar fi trimis la casa de nebun direct? Sau l-ar fi ignorat, un nebun printre mulți alții? Probabil că n-ar mai fi avut aceeași soartă. Voi ce părere aveți? Noapte bună, dragilor! Până data viitoare, aveți grijă de voi! Trăiți, iubiți, fiți fericiți!